Nu-ți mai lăsa câinele să doarmă cu tine în pat. Locul lui nu e acolo. Hai să zic pe scurt de ce nu ar trebui să mai faci asta. Sunt doar 3 motive, așa că în timp ce îți spun, zi-mi în comentarii dacă și al tău câine doarme cu tine în pat. 1. O să dezvolte în timp probleme de comportament. Cel mai important aspect este ăsta. Întreabă orice dresor și vei vedea că îți va spune același lucru. Orice cățel pe care îl lași să fie la același nivel cu tine, mai ales atunci când dori, îl va face să se creadă regele casei și să fie mai presus. Îți dorește asta? Evident că nu. Lăsându-l să doarmă în pat cu tine, va dezvolta în timp un instinct de dominare și agresivitate asupra ta. Pur și simplu nu face decât să-l lași să fie liderul în relația voastră. 2. Nu e igienic. Oricât de mult l-ai spăla pe lăbuțe când vii de afară cu el, în blana și în saliva lui sunt destul de multe bacterii care pot duce în timp la probleme de sănătate pentru tine. 3. Îți afectează somnul. Oricât de liniștit ar fi, oricât de mic sau oricât de drăgălaș ar fi, somnul tău va fi afectat pentru că nu poți sta în ce poziție vrei, iar subconștient sau conștient vei încerca să-l protejezi și să-i dai lui cea mai bună poziție fără să-l deranjezi. Somnul ar trebui să fie unul dintre cele mai importante lucruri pentru tine. Zi-mi în comentarii dacă îți lași câinele să doarmă cu tine în pat și dă și un follow și un share pentru și mai multe informații utile despre câini.